Începem prezentarea pentru telefonul Samsung C300. Se observă că telefonul prezintă ușoare semne de uzură din cauza folosirii fără husă. Ceva lui caracteristică este sliderul. Da? În rest, meniul clasic, mesaje, organizer, gen telefonică, setări și așa mai departe. Am cumpărat în urmă cu aproximativ un an, special pentru slider. Bateria îl ține aproximativ 3 ore în conversație. Îl ține cam vreo 4 zile în stand-by. Și cam asta este telefonul.